Vom avea un nou perculeț în centrul localității Strășeni. De Ziua Națională a Înverzirii Plaiului, Primăria localității, Gospodăria Comunală, Apă Canal și alte instituții care se află la balanța primăriei au început plantarea arborilor și arbuștilor în Parcul Grigore Vigheru. Proiectul Crearea și refacerea spațiilor verzi este o prioritate pentru localitatea noastră. Acest proiect este realizat cu susținerea Gospodăriei Comunale, întreprinderii Apă Canal și a ONG-ului Time Action. De asemenea, un aport considerabil l-au adus instituțiile subordonate primăriei Strășeni, adică participă lucrători din toate instituțiile de învățământ, chiar unii liceeni de la Liceul Mihai Eminescu. Este un proiect creat cu scopul de a reface, de a crea spații verzi în oraș, spații frumoase, unde persoanele vor putea să se recreeze în timpul liber și, de fapt, ar înfrumuseța și imaginea orașului. Pe lângă reamenajarea parculețului, în centrul localității au fost instalați și stâlpi pentru iluminare. Managerii întreprinderilor subordonate primăriei Strășeni spun că e de datoria lor să contribuie la amenajarea spațiilor verzi din localitate. S-a luat excavatorul și se încarcă pământ negru, se gătește acum areal de cimitir acolo și domnul Guțan să duc cu mașina de pământ, să împrăștiem aceea, să facem cât de cât să mai repede să implementăm acest proiect. Pentru amenajarea teritoriului specificat au fost aduse mai multe specii. Anume de salcâm galben, molid țepos, tuie, ienupăr și așa mai departe. În jurul sunt la 300 de bucăți. Suma preconizată în proiectul Crearea și refacerea spațiilor verzi este de 75.000 lei. Pentru prima plantare a puieților au fost cheltuiți 35.000 lei. Pentru asigurarea copacilor plantați urmează să fie instalate camere video.